Program susținut de Rompetrol. Salutare! La mulți ani vă zic și eu acum, la o zi după sărbătoarea națională. Cum ați petrecut? Sper că bine și liniștit. Iar cu nervii liniștiți, sper că au rămas și bucureștenii. De ce zic asta? Pentru că știți cu toții, traficul este mizerabil cam în fiecare zi. Dar odată cu pregătirile pentru sărbătoarea națională, a fost haos. Cum se poate transforma un drum de 35-40 de minute într-unul de 2 ore? Păi foarte simplu. Blocăm arterele pentru parada de 1 decembrie. Așa că, dacă în privința traficului nu cred că vom găsi soluții reale în următoarea perioadă, hai să ne uităm la alte soluții care ne pot face măcar viața mai bună în privința utilizării mijloacelor de transport, a mașinilor în principal. Pentru că acum ceva timp în urmă, dacă vă aduceți aminte, am descoperit la Salon Auto București din această toamnă o soluție propusă de un inginer român care face ca mașina să prindă mai multă putere, să aibă mai mult cuplu și în plus să reducă și consumul de benzină. Și am vrut să ne convingem că este chiar așa. Așa că i-am făcut o vizită acum vreo 2 săptămâni în urmă și se pare că da, are dreptate. Spuneam telespectatorilor că ne-am întâlnit acum câteva săptămâni, dacă își mai aduc aminte, și mi-ați povestit despre un dispozitiv, mi l-ați arătat, care poate să facă să mărească puterea, să mărească cuplul și plus să reducă și noxele. Și eu am zis atunci, nu cred până când nu văd. Și a zis, ok, vino și îți arăt înainte și după ce rezultate am cu acest dispozitiv. De fapt, arătăm tot procesul care se întâmplă în momentul în care preluăm un motor, nu spunem mașină, pe care intenționăm să-l aranjăm în așa fel încât să-i placă și lui de stăpân și stăpânului de el. Se începe cu fotografierea situației în care a sosit motorul, fotografiere însemnând măsurători și teste, în varianta normală, clasică. După ce montarea dispozitivului, se refac aceleași măsurători, iar comparația dintre rezultatele din prima și a doua fază arată exact câștigurile pe care le-a adus montarea acelui dispozitiv. Hai să refacem pe scurt discuția de acum 2 sau 3 săptămâni, nu mai știu cât a fost. Despre ce vorbim aici? Vorbim despre o tehnologie pur românească, acolo început este acum 30 de ani și a început cu ameliorarea proceselor de ardere industriale, staționare. Cazane, cuptoare, ce vreți dumneavoastră. Ulterior, văzând că treaba merge bine pe partea aceasta, deci combustia era bine ameliorată, hai să facem și la motoare. Am făcut și marcă și tot, vai ce grozav era, dar soluția tehnică a venit abia în 2017. Ne-au trebuit 14 ani ca să găsim o soluție care să poată să fie aplicată și la motoare. Am făcut-o, cum să zic, mai mult de pasiune, de distracție, iar rezultatul ne-a depășit și nouă așteptările. Drept pentru care s-a născut un produs. Care? În primul rând, modifică reacțiile de ardere în sensul creșterii randamentului combustiei de la 70-75% cât este la ora actuală la motoarele cu ardere internă, ducându-l până spre 95%. De aici rezultă lucru mecanic suplimentar produs cu aceeași cantitate de combustibil pe ciclu motor. Crescând lucru mecanic, avem cuplu suplimentar și avem putere mai mare. Toate astea cu același tip de combustibil. De aici rezultă printr-o logică foarte simplă că scade consumul specific de combustibil, deci mai puțin litri la 100 de kilometri. Ce face el? Eu sunt dispozitiv. Dispozitivul acesta folosește un gaz, folosește niște aditivi sub formă solidă, incluși într-un dispozitiv pasiv care nu consumă nici energie mecanică, nici electrică. Este acest dispozitiv acționat de către tirajul natural al motorului. În acest dispozitiv se găsesc într-o împâstitură specială niște săruri minerale de metale tranziționale, care sunt în cantități între 2 și 4-5 grame, nimic mai mult, care livrează motorului în funcție de cerințele lui care țin de
Acestea sunt dispozitivele. Asta e pentru motorul care prinde repris când te e benzină, asta e pentru diesel. Motorul cere aer. Avem și un compresor care merge, dar aceasta este, într-o unitate specifică. Motorul cere aer în funcție de sarcină și turație. În același timp, într-o proporție de 0,1 până la 1% din totalul aerului aspirat, vor veni și moleculele care traversează dispozitivul nostru. Motorul cere cât crede el că are nevoie, dar dispozitivul îi dă numai cât este necesar pentru ciclul motor în permanență, indiferent de parametrii aerului, adică presiune, temperatură și umiditate. În așa fel încât, în permanență, pe un ciclu motor să fie exact același număr de molecule. Rata de aditivare a aerului de ardere este de picograme pe litru de combustibil. Deci așa nu nano, pico. De 1000 de ori mai mic decât nano. Ordin de mărime. Pare interesant. Traducerea acestui fenomen este putere mai mare, dacă am înțeles bine, cuplu mai mare, da? Reducere de combustibil, reducere de noxe. Reducerea de noxe este o chestie separată care provine din transformarea arderii din pur oxidativă în ardere parțial reducătoare. Astăzi avem un motor diesel. Un motor diesel de 2 litri, producție 2019, 2 litri, 190 de cai. O să-l vedem ce știe să facă, așa cum este el, mașina având vreo 100.000 de kilometri. Vedem care este situația pe combustie, pe putere, adică pe testul dinamometric și pe testul EOBD, care ne dă niște parametri în funcție de starea motorului în general și în special ne interesează consumul specific la relantie, adică litri pe oră. Eu o să mă dau un pic într-o parte, vă las să vă faceți treaba și să ne uităm la rezultate. Până da. nu cred. Se va monta pe aspirația motorului, undeva după filtrul de aer. Am ales să montăm pe carcasa filtrului de aer, vom da o gaură în care vom introduce un furtun care iese din acest dispozitiv și va ajunge în aspirația motorului direct. Da. Nu atingem de milimetru, da? Asta este nevoie pentru zona asta ca să se producă cât mai corect efectul coandă și să poată să fie sucțiunea optimă pentru tipul ăsta de motor. Aici avem un aparat de măsură pentru partea de gaze arse. Noi ne folosim foarte mult de aceste aparate. Avem acesta de aici, care este AVL, folosit inclusiv de cei de la stațiile de ITP. Am decis să luăm acest aparat ca să fim în concordanță cu cei de la ITP și să vedem și noi valorile pe care le văd și dânsii. Avem câțiva parametri foarte importanți pe care noi vrem să-i măsurăm și monitorizăm în momentul în care facem astfel de montaje. Odată avem partea de lambda, temperatura, care este temperatura uleiului, CO2-ul, oxigenul, care este în direct o concordanță cu lambda, și HC-ul. HC-ul mai puțin ne interesează pentru că este un motor diesel. Avem un al doilea aparat care măsoară sulful, NOX-ul. În funcție de valorile pe care noi le vedem pe cele două aparate, știm dacă montajul nostru a avut succes sau dacă poziția dispozitivului nostru pe care îl folosim este bine montat sau nu. Să dăm un plin de ce, ca să avem valorile inițiale și valorile după ce montăm dispozitivul. Un al treilea test pe care noi îl facem când suntem hotărâți să montăm pe o mașină este testul de consum orar, da? Pe care îl vedem pe acest dispozitiv, un telefon implicit. Aceste valori se iau din calculatorul mașinii prin OBD. Da? În momentul de față avem un 0,6-0,7 litri pe oră consumul orar la această mașină. Următorul pas va fi să ducem mașina undeva în jur de 2000-2000 și ceva de ture și să facem aceste teste din nou, adică cu cele două aparate. În momentul acesta montajul este complet, dispozitivul este așezat fix pe o
zonă de rezistență a habitacului motor. Particulele de aditiv vor veni prin acest furtun, intră în filtrul de aer după filtrul motorului și se duce înainte de debitmetru, de unde va furniza aditivii în funcție de sarcina și turația motorului. Urmează pornirea motorului, citirea datelor pe OBD și apoi o să fie o perioadă de câteva minute de obișnuire a sistemului de combustie cu noua configurație cu aditiv. După cum se vede, mașina a crescut puțin în putere și destul de mult în cuplu. Inițial a fost 181 de cai cu 355 Nm. Acum a ajuns la 187 de cai cu 393 de Nm, având dispozitivul montat. În momentul în care turbina începe să funcționeze și automat pe lângă aer vine și amestec, vine și motorină mai multă, se îmbunătățește foarte mult arderea, obținând un cuplu maxim de 393, aproape 400 de Nm, comparativ cu ce am avut înainte, 355, sunt 40 ceva de Nm diferență, este o diferență foarte mare care de obicei se obține prin schimbarea softului, doar prin îmbunătățirea arderii. Și puterea maximă are, nu mai este un vârf, este mai mult un palier dreaptă, ceea ce este din nou foarte bine, și a crescut la 187 de cai de la 181. Linia roșie punctată este puterea care a fost, iar cea roșie continuă este puterea care este acum. Și sigur, punctat cu albastru este cuplu inițial, care aici avea o gaură datorită încingerii din filtrul de particule, gazele n-aveau pe unde să iasă, fiind ușor colmatat, s-a eliberat și atunci îi dă voie să crească și o controlează și o ține foarte bine cuplu. Deci o să facem un test de sarcină maximă a motorului. Va fi o sarcină artificială foarte mare, mai mare decât se întâlnește mașina pe stradă, dar este pentru testare și cu ocazia asta vom vedea și puterea maximă cu această setare și cu dispozitivul care este pe mașină, unde poate să ajungă. Mașina s-a apropiat foarte mult de 200 de cai, deși un model de 190 de cai și a venit cu 181 de cai aici în start. Se vede că de la test la test puterea cuplu cresc. Asta se datorează efectului de ardere și, bineînțeles, curățării. Curățarea nu se poate face în 50-100 de kilometri, un proces de 1000-2000 de kilometri prin care acționează, după care ajunge la un nivel care rămâne constant și câștigul este doar cel de ardere și că nu se mai colmatează în continuare. Este fantastic pentru ecologie și pentru consum să ai un astfel de dispozitiv care ar putea să permită și înlăturarea sistemelor antipoluante din fabrică, filtrul de particule, filtrul de AdBlue, care costă foarte mult și sunt foarte sofisticate. Am făcut test la început, test la sfârșit. Ce putem spune despre ele? Cel mai interesant este că orice client pe drumul către casă deja simte că și-a schimbat mașina. Dar pentru a ne convinge în totalitate dacă cele arătate pe standul de probe sunt reale, am tras o fugă și la proprietarul mașinii pentru a auzi chiar de la el ce s-a întâmplat în acest răstimp de când și-a montat dispozitivul. Hai că am ajuns și la Sorin, cel care este proprietarul mașinii pe care a fost pus dispozitivul. Am înțeles că se ocupă la domiciliu, de ce credeți, de chiar mecanică. Deci părerea lui ar trebui să fie una dintre cele mai avizate. Nu cred că aș fi găsit un partener mai bun de discuție. Salut, domnule! Vă salut! Ce faci? Mulțumesc bine, verificam puțin uleiul. Cum e cu dispozitivul montat pe mașină? Am trecut deja, cred că, 3 săptămâni de când... Sunt plăcut surprins. Încă de la montare am simțit un cuplu extraordinar. I-a crescut de la 350 la 397 Nm. Ai putere mai puțin. Dar ce am observat și ce am măsurat eu, consumul este redus fantastic, nu-ți vine să crezi. Cam cât? Păi de la consum de 6,8, i-am făcut consumul și am 4,8 acum.
chiar și sub 4,8 și cu viteze, nu le spun, dar mers pe autostradă, viteze destul de mari. Cu viteza legală pe autostradă. Viteza legală. Cel mai mare avantaj pe care îl văd, cam curăță, să vă dau un exemplu. Uleiul, care în mod normal la un diesel este negru și te murdărești pe mâini. Asta e un semn foarte bun. Ce avantaje văd eu la acest dispozitiv, cele mai mari, în afară de consum, curățirea supapei ghere, al filtrului de particule. Da, mă bucur că este o reușită a unui român, da. Și de aceea am zis să fac și acest subiect, pentru că, uite, mai știm și noi să facem lucruri, nu neapărat să luăm de pe afară. Dispozitivul este brevetat, pentru motoarele pe benzină are aproximativ 10 ani de când este dus la perfecțiune, pentru motoarele diesel doar de 2 ani și un pic. Da, totodată aș vrea să-l felicit și pe Ciută Adrian Ionuț din București. Este câștigătorul ediției trecute. A câștigat premiul pus la dispoziție de Dual Motors, adică acele soluții de igienizare a căștii și întreținerea lanțului, lucru pe care îl puteți face și voi, adică să trimiteți o fotografie în fața televizorului din timpul emisiunii pe adresa de Facebook a emisiunii, mai exact pe mesageria paginii de Facebook, și premiul poate fi al vostru. E foarte simplu. Acum hai să aruncăm o privire un pic în urmă, ne reîntoarcem la Milano, de unde mai avem câteva noutăți de prezentat de la jucătorii de marcă din piață. O schimbare mai mult decât notabilă vine din partea producătorului Royal Enfield, odată cu actualizarea semnificativă a modelului Himalayan. Da, putem spune că acum chiar arată ca în zilele noastre. Vechiul Himalayan a fost un clasic, de al cărui aspect merită amintit, s-a ocupat nimeni altul decât Pierre Terblage, unul dintre cei mai importanți designer moto din lume, multe dintre modelele Ducati purtând semnătura sa. Lăsând imaginea deoparte, noul Himalayan este propulsat de un motor mai mare, răcit cu lichid, o premieră pentru Royal Enfield. Monocilindrul de 452 de centimetri cubi livrează o putere maximă de 40 de cai putere la 8000 de rotații pe minut și un cuplu maxim de 40 de Nm la 5500 de rotații. Deci, este încă legal pentru cei aflați la început de drum cu categoria A. Pentru 2024, Suzuki a reîmpachetat modelul GSX 8S într-o motocicletă de stradă. Noul GSX 8R este propulsat de același bicilindru paralel de 776 cm3, dar are semighidoane și o carenă. Suspensia este acum Showa, în locul celei Kayaba a lui GSX 8S. Are aceeași ajustabilitate scăzută, dar este pregătită totuși pentru o utilizare mai sportivă. Suzuki GSX 1000 GX este prima incursiune a lui Suzuki în categoria sport de aventură cu 4 cilindri, concurând în segment cu BMW S1000 XR. Motorul de 999 de centimetri cubi, 4 în linie, capabil de o putere maximă de 152 de cai, care echipează GX-ul, este o adaptare a aceluiași motor găsit în gama GT, o moștenire de la GSX R 1000 din anii 2005-2008. Cu toate acestea, Suzuki GSX 1000 GX merge mai departe în specificațiile sale decât GT, dintre care remarcăm suspensia electronică activă Showa, o premieră pentru Suzuki, care din punct de vedere conceptual seamănă mult cu suspensia Skyhook, făcut să îmbunătățească confortul și manevrabilitatea. La un deceniu de la lansarea pe piață a primului MT-09, Yamaha a venit la EGMA cu un, hai să-i spunem, facelift pentru cea de-a treia generație a acestui model. Chiar dacă Naked-ul folosește în continuare inima CP3, propulsorul este învelit într-un cadru Delta Box din aluminiu turnat, iar tot ce este în jurul acestuia este nou. Elementele de caroserie, stopul, rezervorul, blocul optic frontal, șaua din două bucăți, până și poziția de pilotaj. Așa că este mai mult decât un simplu facelift. După standardele altor producători, ar putea fi considerat chiar o generație nouă. Și geometria direcției a fost modificată pentru un răspuns mai bun, iar frânarea câștigă prin utilizarea unei pompe de frână radiale de la Brembo. Ghidonul reglabil a fost mutat mai jos, scărițele pilotului repoziționate mai în spate și mai sus, iar ceasurile de bord sunt preluate de la Tracer 9 GT Plus, avans tehnologic actual grefat pe o apariție desprinsă din cursele anilor 80. Cam așa ar putea suna pe scurt o descriere a lui Yamaha XR900 GP, căci are un aspect inspirat de modelele YZR Grand Prix, ba chiar și o schemă coloristică populară la acea vreme. Un cadru Delta Box, tehnologie care debutase în a doua parte a anilor 80. Însă celelalte trădează apartenența modernă.
Propulsorul CP3 asigură 117 cai putere la 10.000 de rotații pe minut și un cuplu maxim de 93 Nm la 7.000 de rotații, valori care ar fi fost remarcabile pentru această cilindree în urmă cu 30 de ani, deoarece vorbim de 890 de centimetri cubi. Nu lipsește quickshifterul cu funcție sus-jos, precum și un slipper clutch, ori suspensia caiaba complet reglabilă. Casa din Hinckley a prezentat pentru 2024 noua generație a modelului Triumph Tiger 900, una dintre modificările importante fiind creșterea puterii motorului cu 13%, rezultat care duce la o putere totală de 106,5 cai și un cuplu de aproape 90 Nm la turații mai joase decât în cazul generației anterioare, ceea ce duce la un comportament diferit și mai multă ușurință în exploatare. De notat și trecerea la pompa de frână radială pentru roata față, iar ambele roți beneficiază de ABS cornering în standard pentru toate variantele de Tiger 900. Alte modificări, evacuarea schimbată pornind de la galerie, șaua cu încălzire standard pentru modelele Pro, un nou amortizor de ghidon, carene gândită pentru o mai bună aerodinamică, precum și lumini de zi cu o semnătură modificată pentru o vizibilitate mai bună. Ei bine, cam atât pentru astăzi, cu speranța că următoarele pregătiri pentru alte sărbători nu ne vor pune tot atât de greu la încercare nervii în privința traficului. Vă zic să aveți un weekend plăcut în continuare, o săptămână bună în față, un trafic lejer și ne vedem cu bine sâmbăta viitoare la ora 12 aici pe TVR2. Numai bine! Bye! Program susținut de Rompetrol.